fost o vreme consilier la Ambasada Republicii Moldova din Austria și în timpul cât s-a aflat acolo s-a interesat de viața și activitatea Măriei Botării, a adunat materiale din arhivele austriece și iată s-a ales cu această expoziție care a mai fost vernisată la Viena, da? A mai fost vernisată și la Viena, s-a bucurat de mare succes. La propunerea domnului Vitalie Rusu s-au făcut copii facsimilate de pe toate aceste exponate și vom înființa în biblioteca noastră o galerie permanentă, Măriei Botării. Urmează să luăm o decizie definitivă unde se va afla această galerie, aici, locul numărul 2, acolo în bibliotecă și unde există ambianța aceea de monument de arhitectură de nivel național. Participă la inaugurarea noastră și domnul Dumitru Olărescu, doctor în studiul artelor, unul din cei mai cunoscuți cineaști din Republica Moldova, pe care îl și rogă să ne povestească ceva, poate despre filmul Măriei Botării la care lucrăm. Domnul Olărescu. Propunem domnul Rusu să vă răspântăi niște lucruri mai... Are cuvânt, domnule, eu mă gândeam că el nu se încheie. Are cuvânt domnul Vitalie Rusu. Mulțumesc, domnul director. În primul rând, pentru